duc la Ce s-a așa întâmplat? ceva. În primul rând, e adevărat? Păi eu am fost în pădure, am adus niște crăci pentru mine. Crăci? Da, lemne. Și l-am cinstit pe vecinul care mi-a ajutat, le-a adus căruța lemnele, cu niște bere. Și am început să continui și eu să beau. Ai băut tu din berea pe care Da. i-ai oferit-o lui? Da, V-ați întins la o băut așa. da. Că Și te-a eu, ajutat cu crăcile, da. Da. și eu m-am îmbătat și s-a întâmplat ce s-a întâmplat, cum spune. Adică ai Deci e făcut? adevărat? Adică ai Dar făcut? cum te-a atras capra aia, Doamne iartă-mă? Păi nu știu prea bine să vă spui, sincer, că am plecat și Ai vreo prietenă, ai avut vreo prietenă, vreo iubită? am avut înainte, Dar au acum fost vreo pe 3 de ani. Crăciun. Ca mă, o găină, că așa zic oamenii din sat, că te-au prins cu o găină în pat. Da, sunt obiceiuri, domnule, la țară, că se umblă cu capra, urmează ursul, stai așa. Ursul e mai greu. Ursul e mai greu, dar la 1272 puteți trimite SMS-uri pentru că, într-adevăr, este un caz absolut unic și uluitor. Ai văzut, deja băusești multă bere, presupun, nu? Da. Și ai văzut capra așa, ți-a intrat în raza vizuală. Sau cum? Nu știai Nu prea capra? mă Știai știu că bine, te nu uitai prea după mai ea mi-aduc. mai de mult? Nu prea mai mi-aduc bine aminte, că am văzut negru în ochi și Dar era m-a capra luat vecinei. amețeală. Domnul Da, Dan, Tunaica. bine că nu s-a născut în Africa, că viola crocodilul, domnule. Sau vreun leu, vreun tigru. Cum ajungeau la hipopotam, la Stai, girafă? mă, să ne păstrăm într-o zonă cât de cât serioasă, pentru că e problemă. Chiar mi se pare că e o problemă gravă. haideți să- Tu n-ai capră, nu? nu. Dacă aveai, o violai pe a ta? Sau nu înșelai cu asta? Nu. Dar era o singură capră acolo sau erau mai multe de ea? De cum ai ales-o? Sincer să spun, nu mai mi-aduc bine aminte. Ți-a aruncat o mai știu. privire. Da, ce ți-aduce aminte din seara aia? Te-a prins cineva, te-au bătut, au Am văzut sărit? că vine o umbră și am fugit eu. M-am trezit în pădure, seara târziu. Dar nu mai știi. Cum ai prins capra, cum ai Nu convins-o mai să știu stea? bine. Nu mai ții. Nu mai. Da, te simți vinovat? Adică tu realizezi că ceea ce ai făcut nu e ok? Din câte... Da, Și capra era simt. ca vagabondă. Da. Și caprele astea. Mai râde cruduțul. Da. Zi, ai cântat ceva? Ai dezmierdat-o cumva? Ai folosit vreun diminutiv de asta de la țară? Fă, vino cu acum. Căpriță. Ța, căpriță, ța. Nu, acum, serios. Cum ai știut tu să te duci la... Ai urmărit-o mai de mult? Adică pusese și ochii pe ea, să uita ea gale și așa, pe gard la tine? Nu mai știu, v-am spus sigur, nu mai știu. Păi nu, din zilele în care se presupune că nu băusești multă bere. De unde ai știut să te duci fix pe capra aia? Avea ea ceva, avea pe diavolul în ea capul ăla. Da, ideea este că nu e o filozofie întreagă în capul lui. Îți dai seama, el, direct băiatul, s-a are dus. un discurs simplu, sunt niște probleme psihice, pentru că zoofilia este o problemă psihică, este o tulburare psihică și o încadrăm acolo. Noi putem să discutăm mult și să facem multe glume pe seama lui, însă el este un băiat cu probleme psihice care s-au dezvoltat în cadrul... A avut o iubită acum 3 ani. Eu sunt... Poate că atunci când a avut De ce? iubita, Dar ce ai pare nu tu, a simțit nevoia asta. Da, treaz ai făcut treaba asta? Nu, eram băut. Nu, ai fi făcut treaz? Ai fi făcut treaba asta treaz? Nu știu, nu cred. Dar măcar te-ai protejat? Ce zic? Este Nu omul știu dacă- capră, mâine. Omul cu coarde. Tu știi la ce se referă când spun că te-ai protejat? Da, La ce? Să nu dea cu coarnele. de... țâța Prezervative, de căprii. fapt, dacă... Bravo. Cum? Să nu dea cu coarci. Trăgeai de țâța căprii și... Aoleu, lasă-mă, bătași, Mor mă, dacă vezi de înțeleg. muzica ta. Că te-ai protejat să nu dea cu coarnele. S-a dus cu vreun scut așa la ea. Cum se mulge capra? Lasă-mă că nu dă mult De vorbim. mult pentru că asta sunt știe probleme toată mai lumea, de făcut altceva nu înțelegem. Aia e. Nu, sunt două probleme. Și îmi cer scuze, dar încerc să fim Una serios. venerică. Nu, pardon. sunt două probleme. Una că ai avut prietenă, deci presupun că ai cunoscut sexul normal. Da. Deci nu ar fi o... Știi, adică mă gândesc, nu știu, un om care e atras de un animal, este clar că are o deviație sexuală gravă sau psihică foarte gravă și atunci... Poate să aibă o imaginație bogată. În cele mai multe cazuri, cred Imaginație eu... bogată în cadrul bolii. Poate că nu-i bolnav, asta nu se știe. Ai zis că numai beata a făcut. Nu, dar mă gândesc că cei care apelează la animale sau la... Nu mai vorbim la alte nebunii, necrofil sau mai știu ce. Nu au avut Necrofil, parte de pedofil, acolo se încadrează nu au avut tulburarea parte de experiențe normale, nu?
Și atunci, din cauza tensiunilor sexuale acumulate și a unei posibile boli psihice, refulează în felul ăsta. Dar el a avut o prietenă. De ce s-a sucit pe capre? Nu înțeleg. Nu stătea prietena că... O fi Și cool. ce a zis, mă, capra când l-a văzut? E posibil să vezi. Aceeași întrebare poți să o pui și unui pedofil. De ce tocmai un copil și nu o femeie? Sunt pedofili Nu, care dar au el a viață avut o sexuală cu femeie. adulți, da? Dar Nu care e sunt păcălește, ai atrași de avut o copii. iubită. La Am avut, microfon. Ai avut o iubită. Ce nu ți-a plăcut la iubita aia? Ne-am despărțit reciproc, amândoi V-ați de fapt am certat? fost. Da, De ce nu ți-ai făcut o altă iubită? n-am mai reușit și n-am Bănuiesc că nu putea să-i pună coarne N-am mai- prietenei. N-ai mai reușit. Da, Și atunci te-ai gândit că asta ar fi cea mai bună soluție. Tu realizezi că e foarte grav ce ai făcut? da. Realizezi. Hai, măcar asta e bine. Da, e important de văzut dacă Ionuț cumva n-a avut tendințe, eu știu, să cunoască și doamne mai în vârstă din sat sau fetițe, minore. Pentru că trebuie analizate și din punctul ăsta de vedere. Ți-a trecut prin cap să duci la o mamaie, la o... Nu. Mă, nu râdeți, pe bune, că... Dar și-ai lăsat, mă, întâi cunoști o doamnă mai în vârstă ca să te inițieze pentru cele mai tinere. Tu nu vezi ce se întâmplă la știrile de la ora... Nu, Doamne ferește, e bine să înțeleagă Ionuț, că nu-i ok. Asta se poate face într-o analiză mai profundă, dacă vrea să meargă către un tratament psihiatric, psihologic, poate să Cel mai bun descopere unele psiholog lucruri din sat despre e ele. părintele, e preotul. Aveți preot acolo în Este o sat? indicație Da. foarte înțeleaptă. Ai vorbit cu preotul din sat? Da, preotul e cu un Nu, băiețel. n-am reușit Ai să pupat vorbesc. poala popii? Cum? Stai, ce ai zis, Ionuț? Zic, nu, n-am reușit să vorbesc. Păi ia legătura cu preotul din sat, cu părintele, vezi ce spune el. Te sfătuiește pe calea cea dreaptă. Dar oamenii din sat râd de tine, băieți râd de tine? Ei, na. Până acum nu. Dar cât sunteți în sat care luați capra pe din dos, ca să zic așa? Nu Dosnici. știu sigur. Dar sunt. Hai că te simt. Mai sunt câțiva. Nu știu bine. Ori mai fi. Recunoaște. Păi dacă nu știu, Nu știu. Nu știi, mă. Lasă-l, mă, săracul. Era cât pe aici să recunoască, da. Părinți, familie, tu ai? da. Ei știu? Sau acum văd? A aflat. Și tu zici, Seara asta e o aceea. rușine mare în sat acolo. Ce ți-au zis? Păi eu, cum v-am spus, eu m-am trezit în pădure noaptea târziu și am venit acasă. Ei dormeau și m-am culcat. Și a doua zi dimineața m-am sculat, am fost, Ai am aflat luat... că iubita ta, ca să zic așa, a fost tăiată? Aia a fost după vreo 3 zile, dacă medicul a spus că poate 3, zice o fi tăiat-o, nu știu. Te-ai supărat că au tăiat-o, nu?